ultima oară te iubesc? De dimineață, când am plecat de acasă. Soției mele, te ce iubesc. Frumos. Și ea a plecat la biserică și eu am venit la televiziune. Da, că e Sfântul Ștefan. La mulți ani, Ștefan! Ștefan! Ștefania! Fane, fane! Așa este, pentru că astăzi este sărbătoare și este Sfântul Ștefan. Când ai spus ultima dată te iubesc? Cu ceva timp, dar mamei mele am spus ieri. Stai, adică cum acum ceva timp? El o dar a întors, așa, mai am păcolit. Nu, am spus ceva timp, mamei mele ieri. Roxana? Roxana? E bună de dimineață, soțul lui meu. Vezi, ea este pe aceeași undă cu mine. Te iubesc de mor. Uite, avem un coleg care gătește în fiecare dimineață. Îi spunem noi, te iubesc în fiecare dimineață. Te iubim. Și noi te iubim pentru că am văzut că faci mâncare extraordinară. Mușchile de la Devita, frumos, împănat. Cum dau cu Antena Stars dimineață, te văd pe tine, zic gata, pregătește mâncare. Să nu uităm întrebarea, când ai spus ultima dată te iubesc? Acum mult timp. Mult timp? Dar dacă se schimbă ceva, o anunț. Să schimbă ceva. Asta pentru că tu nu simți nevoia mereu să-i spui, pentru că ea știe că o iubești. Mai bine să demonstrezi. Mai bine ne întrebai pe noi, păi în ce an suntem? Jean, cum a fost Crăciunul ăsta pentru tine? Cum sunt sărbătorile? Cum le petreci? Anul ăsta am ținut neapărat ca Crăciunul să-l facem în familie, pentru că așa e frumos, cu apropiații. N-am vrut să cântăm nicăieri, nici eu, nici băieții mei. Și am stat în familie, am făcut, este extraordinar de frumos când sărbătorile cele mari le facem în familie. Ca de altfel, toate sărbătorile noi cântăm, suntem pe drumul și Revelionul, noi suntem la Vișeu de sus, cântăm în Maramureș de Revelion, toată formația. Astăzi seară cântăm la Câmpina, la un prieten al nostru, Gabi, la... E o surpriză frumoasă, nu știu dacă m-a văzut cine vine. Da, chiar. Eram o surpriză, dar acum nu mai sunt surpriză. Pentru cine s-a trezit mai devreme? Jean, dar cum era în copilăria ta Crăciunul? Cum a fost copilăria ta atunci când se apropiau sărbătorile acestea importante? Băi, nu știu, dar știu că mergeam cu Colindu și am fost la un vecin, la ușe, n-am mai luat pe nimeni cu mine, am zis că, bă, poate strâng și eu mai multe nuci. Nu mai împarți cu nimeni, mi se pare banii, corect, da. Ochii mei era să-mi dea bani, știi? M-am învățat prost. Obicei prost, de mic copil să iei bani. Am cântat unul 15 minute la ușă cu căprioara, cu nu știu ce, și am ieșit la ușă și a zis, mai zi. Zic, bă, ăsta îmi dă ca lumea dacă zice mai zi. Încă 15 minute, alt colin, nu mai știu, am dat până la Steaua, sură sare, și nu era Steaua, că nu mai știam. Și mi-a dat o caramea la sfârșit. Zic, de ce mă mai dat o caramea? Și acum ți-am dat o caramea, dar ți-a prins bine. Și m-am învățat cu un răv. Ți-a dat o caramea să-l ții minte, că și azi îl pomenești, nu vezi? Nu, dar m-am dus și pe am luat o cretă de asta așa și am scris pe ușă. Ceva mișto. Și am fugit. Jean, dar cum era în copilăria ta? Pentru că tu ai povestit de multe ori, tu ești un artist sincer și de-aia lumea te iubește foarte mult, pentru că ești aproape de sufletele celor care te urmăresc. Cum era copilăria ta? Tu ai spus că nu ți-a fost ușor și că de multe ori ai muncit din greu ca să aduci o vară acasă. Pe timpul meu, pentru că eu m-am născut cu televizor alb-negru, nu cu color, era frumos. Dedeluș, sanie, covrigi, mere, pere. Mai legam la babe niște pantofi, clanțele la ușe, făceam... Deci erai și năzdrăvan. Făceam rele, da. Da, ți-a fost vreodată greu? Ai simțit vreodată că, nu știu, nu aveți ce pune pe masă? Da, fiecare dată mi-a fost greu până când m-am scuturat un pic. Stai, bă, ce faci? Și am plecat la... Adică după ce ieșeam de la școală, mergeam și munceam în particular la un magazin de mobilă, de subtul la parterul blocului unde locuiam pe Pantelimon, mai strângeam cartoane, hârtii și îmi deși 25 de lei. Dar stăteam cu ei până seara. Îți aduce aminte ce ți-ai cumpărat din primii bani pe care ai câștigat? Băi, teneși. Teneși chinezești mi-am luat, țin minte. Și am fost la strand și mi-a furat teneși. Wow. Și mi-a furat și short-ul și capceam să nu ud, nu strip, că nu ia strip, să nu ud chiloții. Și am... Când am ieșit, am mai văzut că le-am rămas în ciucurelul gol. Cealică l-a scăldat. Da, și am stat până seara ca să pot să ies din apa aia. M-am stafidit în apa aia. Eram stafidă. Dar care este cea mai frumoasă amintire, Jean, din copilăria ta, legată, să zicem, de Crăciun, că toți suntem în perioada Crăciunului, legată de mama ta, de tatăl tău, de oamenii dragi? Măi, cadouri, când ne-a aducea tata niște... bomboane, nu știu ce bomboane, de unde le lua, pe sumână le lua. Bomboane
din 30 de bomboane, 20 erau doar polea la cu piatră sau cu ceva. Știi? Băi, să nu puneți mâna să mâncați, atârnați-le cu pom. Bomboane de pom, atât. Dar palea originale erau semnate. Aveam așa cu ojie de la mama, pa, fiecare ceva astea-s bune. Și la celelalte aveam pietre împachetate, mai mâncam și din alea, băgam pietre, în fine. Da, ai fost vreodată trist, ai plâns vreodată de Crăciun? Băi, cred că am plâns, nu mai mă duc aminte, dar e bine să și plângi, mai te descarci, e bine să și râzi, e bine, dar cu o fire ca a mea, nu, cred că plângi mai rar. Și ca să nu plângi, nu mai pui la suflet. Mai le pui și tu spate, așa, știi? Să se ducă, trecutul să rămână ducă, trecut. Să rămână frumos, că dacă... Și așa e viața scurtă. Tocmai, să privim spre viitor. Ce planuri ai pentru 2020? Păi e agenda plină de plâns. Cătălin Rotaru deja a încărcat toată agenda. Și 2021, dar e bine. Sunt creat, construit, antrenat pentru a cânta, pentru oamenii veseli sau triști. Și... Doamne ajută, asta Doamne ajută. Să bucurie sufletele oamenilor și să ne încânți. Mulțumesc cât mai mult timp de acum încolo. Mulțumesc. Îi salutăm și pe băieții tăi, nu? Băieții mei, a doua ta familie, bănuiesc. La mulți ani și vouă. Jean, îți mulțumim că ai venit în această dimineață la noi. Mulțumesc. Sărbători frumoase să ai ție și familiei tale.